Astăzi o să facem Color Block Run episodul 4 care nu știu care. Avem 103. Nu dacă am filmat, cam așa dacă am mai ținut. El m-a întrebat clipurile astea care le-a postezat ieri, dar nu știu, n-am mai putut să postez, mi s-a întâmplat ceva cu am făcut la 4 din 15, am făcut record, nu cred că ai cu la 3. Alo, Benes. Eu vă joc singur, mai nu uită. Dar nu știam că s-a băguit. S-a băguit. Da. Mom! Easy. Lemon. Squeeze. Du-te tare, zic. Alo. Ăsta de ce nu pot să-l gratis? Ce am pus tu poți să-l iei, dar ce? Ce am pus eu? De acum am și ăla și ce am pus eu ăsta? Hai să fac ce te aștept. Că aici e de sărit. De winuri. Haideți. Hai cu asta 10 de winuri. O să-mi fie episodul. Mi se pare tare. Dacă faci nu așa de 4 minute. Ce fac? Minute și e tare. Nu, vreau să mă mai... Dați-mi subscribe, rog. Abonați-vă și dați like, de ce îmi dați like? Ce videoclip vreți să postez, să vă placă, să dați like, subscribe. Am auzit că erau mii, dacă zice dai like and subscribe, se facă like-ul luminițe mai colorate. Like and subscribe.